Să vedem cum creăm un disc audio din această fereastră. Selectăm opțiunea disc audio și mergem mai departe. Îi permitem accesul. Mergem în directorul în care avem muzică și pur și simplu prin drag and drop adăugăm fișiere care să fie scrise pe disc. Putem să ascultăm melodiile. După cum vedeți, la mine le adaugă în continuare a celor două sesiuni scrise mai devreme. Și, practic, adăugați melodii până se ajunge undeva la limita superioară și după ce ați terminat, mergeți iarăși la inscripționează. Puteți adăuga pauze între melodii, fără pauze, de exemplu, sau puteți configura setările. Or să fie piesele procesate. Se pare că durează ceva. Și de aici, la fel ca mai devreme, puteți selecta viteza, numărul de copii. În schimb, aici se pare că puteți alege și metoda. Track at once sau disc at once. Și alte câteva opțiuni. Eu o să-i dau anulează, însă dacă vreți să scrieți discul, faceți click pe inscripționează discul, evident. Și în principiu asta e tot. Cam așa se face un disc audio.